Ultimul avion a decolat de pe aeroportul Aurel Vlaicu la ora 5:30. Ulterior, nicio aeronavă nu a mai putut decola sau ateriza. 5 zboruri programate pentru această dimineață au fost anulate. S-a luat măsura de închidere a s-a dat un notam de închidere a pistei, un procedeu normal și care se practică. Am înțeles. Când credeți că îl veți redeschide? Când va fi reoperabil aeroportul? Foarte mult contează și de condițiile meteo. Sunt în continuare căderi masive de zăpadă cu vânt foarte puternic și asta ne îngreunează foarte mult operațiile. Și aeroportul Henri Coandă a fost închis la ora 10:30 pentru ca pistele să poată fi curățate de zăpada viscolită. Conducerea aeroportului estimează că operațiunea de dezăpezire va dura 4 ore, iar zborurile vor putea fi reluate după ora 14:30. După cele aproximativ 4 ore în care va fi închis, să putem să redeschidem și chiar să se poată decola fără probleme, dar totul depinde și de cât de puternic va cădea zăpada în următoarele ore. Vreau să vă spun că și acum este o ninsoare foarte densă, ninge cu furie aici, pot să spun, la aeroport. Compania Taroma a anunțat că a anulat deja 4 curse internaționale și 2 interne cu plecare de pe aeroportul din București. Este vorba de zboruri spre Antalya, Viena, Cluj și Timișoara. Pasagerii acestor zboruri au fost reprogramați pentru alte curse. Pe lângă cele 2 aeroporturi din București a mai fost închis și aeroportul din Craiova. La Constanța, aeronavele care urmau să aterizeze și să decoleze pe Mihail Cogălnicianu au înregistrat întârzieri.